tot cartierul, fiecare om, până să am numărul ei de telefon. După care am zis mândru, gata, o sun. Și-am închis la pic, ce căcat să-i spun. Apoi am văzut-o iar într-o zi, își plimba câinele, pisica sau ce-o fi. Hai să mă prezint, hai că m-am răzgândit, hai că o sun când am un plan bine gândit. Alo, alo, baby, do you please be my lady? Cam cât de prost pare acum, dacă asta e tot ce poți să zici, stalker nebun. Totuși poate încă n-am închis. Ce voiam să zic de când ți-am dat follow? Fie vorba între noi, mai luam mințile și le-aș cam vrea înapoi. Mesaj înregistrat cu succes. Alo, alo, cine e? Era dor de vocea mea, nici nu știi numele, nu vrei în viața ta. Alo, alo, cine e? Era dor de vocea mea, vrei să fug tine, scuze băiatul, nu răspunde nu răspunde abonatul.